It's 5 o'clock. Cât e ceasul? Cât e ceasul? What time is it? Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. Welcome to another episode in the Telling the Time in Romanian series. This episode will be focused on all possible ways of telling the time of the day. Hai să începem. Let's start. Este ora 5. Este ora 5. It's 5 o'clock. Este ora 5 fix. Este ora 5 fix. It's 5 o'clock sharp. Este 5 și 10 minute. Este 5 și 10 minute. It's 10 minutes past 5. Este 5 și un sfert. Este 5 și un sfert. It's quarter past 5. Este 5 și jumătate. Este 5 și jumătate. It's half past 5. Este 5 fără un sfert. Este 5 fără un sfert. It's quarter to 5. Este 5 fără 10. Este 5 fără 10. It's 10 to 5. Este 5 dimineața. Este 5 dimineața. It's 5 in the morning. Este 5 după masa. Este 5 după masa. It's 5 in the afternoon. And that's the end of this episode of Telling the Time in Romanian. Cât e ceasul? What time is it? Why don't you tell me in the comment section below what time is it in your city right now? And don't forget to subscribe. In that way you won't miss the next episode. Ciao! This is Mihnea, signing out from Bangkok.